Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la un suvlaki de pui fricărui grecești, aromate și delicioase. Se fac atât de simplu. Să începem! Începem prin a face o saramură, pentru care avem nevoie de o jumătate de litru de apă, o linguriță boabe de piper negru, o rămurică de cimbru, o mână de frunze verzi de pătrunjel, 3 frunze de dafin, 2 căței de usturoi zdrobiți, o lingură de miere, o jumătate de lămâie, eu am pus limeta, și 30 de grame de sare mare. Punem toate ingredientele într-o oală, punem totul pe foc, iar când dă în clocot, îl luăm de pe foc și îl lăsăm să se răcească. Între timp pregătesc puiul, am aici 3 pulpe de pui, puteți folosi și piept de pui. Am dezosat fiecare copan în parte, am înlăturat și pielea. Nu sunt vreo expertă în dezosare, urmez 2 principii, am un cuțit foarte bine ascuțit și urmez linia osului, mai degrabă desprinzând carnea de pe os decât tăind-o. Apoi pulpa am tăiat-o în bucăți de circa 3 cm, dacă folosiți pulpe ca mine, mai degrabă tăiați pe linia mușchilor decât prin interiorul lor. Între timp saramura s-a răcit, o torn peste carnea deja pregătită, trecând lichidul printr-o sită. Las carnea să se pătrunde pentru circa o jumătate de oră, maxim o oră, nu lăsați mai mult, va deveni prea sărată pentru consum. Eu una recomand maxim o jumătate de oră ca fiind timpul optim. Am înmuiat și câteva bețe de frigărui în apă, recomand să faceți lucrul ăsta mai ales dacă vreți să faceți frigăruile pe grătar la foc de lemne. Prin aceasta vom împiedica bețele să ia foc. Cât stă carnea la aromatizat, am făcut și un sos, a cărui rețetă o includ aici. Poate vă tentează să încercați să vedeți dacă vă place. Pentru sos trebuie 4 linguri de iaurt, o linguriță de miere, o linguriță de muștar și o lingură suc de lămâie. Amestecăm totul și sosul e gata. Nouă ne-a plăcut tare mult, să veniți să-mi spuneți și părerea voastră după ce încercați rețeta. Am scos carnea de pui și am uscat-o cu prosoape de hârtie, după care am înfipt-o destul de compact pe bețe. Am gătit frigăruile pe un grătar electric cu care gătesc foarte mult vara. Îl țin în balcon și mă bucur că nu trebuie să fac foc în bucătărie. Puteți folosi foarte bine de asemenea o tigaie tip grill. E foarte important ca înainte de a o pune pe foc, carnea să fi stat cel puțin jumătate de oră la temperatura camerei. Dacă avem carnea prea rece, se va găti inegal. La fel de important este să putem controla temperatura. Asta e mai ușor când gătim pe grătarul electric sau în tigaie. Dacă gătiți direct pe cărbuni, cel mai la îndemână este să puneți frigărurile în pericol de a fi prea făcute în zone unde dogoarea e încă moală. Și nu uitați să întoarceți frigărurile cât mai des, așa ne vom asigura că se vor găti uniform pe toate părțile. Și iată și puiul nostru suvlaki gata de a fi savurat. Poate nu știți, dar acest fel de mâncare e unul cu care se delectau grecii încă din antichitate. Servit pe pita grecească și alături de o salată, sosul tzatziki și suvlaki e o combinație de zile mari. Aceste frigărui merg, bineînțeles, și servite cu cartofi prăjiți și o salată. Recomand salata de varză cu morcov și mărar, o găsiți aici pe canal. Sper că v-a plăcut să gătim împreună. Musai să încercați și rețeta. Vă aștept cu impresii. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!